De la mine Țancă Uraganul și din partea lui vărul meu Anaser și la toți frații lui, pentru măicuța lor, pentru Cainia, pentru toate mamele din lume care își așteaptă copii acasă. Cele mai grele cuvinte. Ov lulugia livadiacă Tabenias famul radacă Ov tikindoi antel droma Dedică-l pe palama Ov lulugia mecletele Mândră mai ca scholea meu Că paradeja veșia Hai n-ai conic pășala Avel mai că, avel care Le nasea cotolove Avel care se apașa Că manai mă puterea Avel mai că, avel care Le nasea cotolove Avel care se apașa Că manai mă puterea Di oglinda di cau Ghes din ghesar me purea Barar dem jave ai și ea Hai n-ai conic pașama Di cau ande mâl răzăia Aca n-a vrut de-și bărșa Să ne-nasea pașamante Hai să mă fericime Avel mai că, avel care Le nasea cotolove Avel care se apașa Că manai mă puterea Avel mai că, avel care Le nasea cotolove Avel care se apașa Că manai mă puterea Dar canajau Piodrombaro Hela devlan moilo Căci timi la simanța Isua Che me devla bitiro Som
o prodroma Isuse Parejana che me deve bitiro som străino ai coro namukman o prodroma Isuse Parejana. Îngerii Domnului Sfânt îi sunt trimiși pe acest pământ la ai săi neprihăniți și la cei ce sunt smeriți. Gustați toți și veți vedea ce mare-i bunătatea sa. Caută fericirea și aleargă după ea. Gustați toți